Salut băieții și bine v-am găsit la un episod de pe canal. Băieții, data asta vreau să vă dau mod pic ăsta pe care l-am mai postat o dată pe canal, doar că i-am făcut o versiune gen V2, am schimbat mai multe lucruri în el, mașini, food, fist, arme, sunete, skin-uri. Am mai rămas doar NB și străzile, am schimbat cam tot mod loader-ul gen și foarte mult mi-l-aș cerut din cauza la mașinile astea și la skin-uri și arme și v-a plăcut mai mult mod pe costa, am băgat și dutea să dau aici repede, dutea, am băgat și armele pe spate. Să dau un pic ăsta mai tare. Fix, s-auzi și sunetele. Cam așa e M4, MP5. Deagle-ul ăsta nu prea se aude, zici că dai cu seringa aici, nebun. Ni s-ar opuresc de pe control și space, am băgat un mod care nu mai are ceață deloc, stai deja să mă pun dute-o să nu-mi facem aici abuz, nu mai are ceață deloc, adică dacă știți voi de obicei vedeați până pe aici, dar dacă eu scot acum depth of field asta, vedeți că se vede absolut tot, gen, poți să vezi, hai să mă duc să iau o mașină de fapt să vă arăt, poți să vezi cam de pe autostradă, LV de la intersecție de acolo până în LS, fără modul ăla de blur. Gen, asta, cam ăsta e Infernus-ul, un BMW M5 sau ce ăsta, M4, pardon. Da, uitați-vă și voi, deci se vede până pe cilea, deci se vede absolut tot. Ce am mai bugat nou? Nu știu, îl descoperiți și voi băieți, nu are cine știe ce, e mod pe cu vechi, doar că n-am puțin modificat. Și dacă tot mi l-aș cerut, am zis că hai mă să-l pun. Eu în momentul de față, când vedeți voi clipul ăsta, sunt plecat și oricum nu prea aveam idei ce să postez și am zis că hai să filmez un modpack. Să filmez un clip, de fapt, cu modpack-ul pe care îl cere toată lumea, că oricum trebuia să vi-l dau la download. Dacă vreți să vă jucați cu el, îl găsiți pe serverul meu de Discord. Serverul de Discord îl găsiți în descriere alături de un text download here, că poate mulți români nu știu ce înseamnă. Hai să dăm un set time 14, uite cum se vede, na. Deci e trebuie, puteți să schimbați culoarea la ban, culoarea la viață, culoarea la viață la ceilalți jucători, folosind comanda recolorer. Cam așa le am eu, așa o să fie și la voi, dacă dați comanda slash recolorer, o să vă apară și vouă meniul ăla și schimbați voi culorile cum vreți. E bugatul ăsta, ăsta e bulletul, ăsta e NRG-ul, pe Sultan am băgat aici un X6, tot un BMW. De ce are bar așa, cred că din cauza la tuning, nu prea se potrivește tuning-ul, dar mie oricum nu-mi place sultanul tunat. Deci eu dacă e să am un sultan, îl țin fără tuning. Ce să vă mai arăt, mă, băieți? Ăsta e sinking-ul, am schimbat și sinking-ul, elegy-ul, am schimbat mai multe mașini, le descoperesc și voi să nu stau acum să mă duc să caut toate mașinile care schimbate. Nu uitați, băieți, dacă sunteți noi pe canal să vă abonați, să prindeți și voi acolo clopoțelul, să primiți notificări. Eu am fost Sunner și ne vedem data viitoare, probabil mâine, pentru că o să încerc cât sunt plecat de la astea să postez clip în fiecare zi. Cam scurt clipul, dar e o prezentare de modpack și nu prea am ce să vă arăt cine știe ce. O să vedeți mâine clipuri mai interesante, probabil. Re.